Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine ați venit la o nouă ediție a superbei emisiuni. Zi de miercuri, am ajuns și la mijlocul săptămânii de lucru. Mijlocul săptămânii de lucru, nu, așa o mai păcălim noi cum apocalim, dar totuși s-a răcorit afară. Veste bună. S-a răcorit afară, chiar a plouat un pic. Țineți minte când mă plângeam eu, când? Acum o săptămână. Chiar și săptămâna asta, mă plângeam în continuu. Aoleo, ce cald e, aoleo, ce cald e, aoleo, nu poți să faci nimic, nu poți să ieși afară. Poți să stai în casă, nici măcar sub aer condiționat nu poți să stai. E, uite că am văzut chiar acum când veneam aici la B1 o știre, care mă susține cumva, care îmi dă dreptate. Ce spune? De la serviciu, tocmai de la serviciu Copernicus, au studiat oamenii ăia și au ajuns la concluzia că luni, nu ieri, alarteri, deci luni, a fost cea mai călduroasă zi de pe pământ, de când s-a făcut pământul ăsta. Hai bă, doctore, cum chiar așa? Bine, hai, nu de când s-a făcut pământul ăsta, de când se țin măsurători din astea meteorologice. Adică putem spune că de când s-a făcut pământul. Nu chiar, dar aproape. Aproape. Deci cea mai călduroasă zi de pe pământ de când măsoară ăștia temperatura. Bine, sunt mulți care încă nu cred în ideea asta de încălzire globală. Deși ea este demonstrată și științific și cum vreți dumneavoastră, sunt mulți care nu cred. Ăștia, din punctul meu de vedere, ăștia sunt chiar mai proști decât aia care cred că pământul e plat. Aia care cred că pământul e plat, măcar nu pot să-l vadă. Adică nu pot ei, ok, pot să vadă poze, pot să vadă, nu știu, filmulețe, clipuri pe care nu le cred. Aia, bă, că ne mintă aia de la NASA sau de unde le văd ele. Nu pot pleca ei să iau o rachetă, să ducă în spațiu să vadă. Uite, bă, prostule, vezi că este sferic. Nu, nu pot să vadă asta. Și atunci nu cred. Bă, dar ăștia măcar care cumva neagă încălzirea globală, pot să o simtă pe pielea lor. Din ce în ce mai cald, de la an la an, mai cald, mai cald, mai cald. Până am ajuns în situația în care ne-am lovit de cea mai călduroasă zi de pe pământ, de la facerea lui. Păi nu, că nici asta nu e așa. Ce vrei, bă, doctor? E cald. E vară. Ce vrei să fie? Frig? Normal că o să fie cald. Bă, da, parcă nici chiar în halul ăsta, cel mai cald de pe pământ. Da, și era o chestie interesantă în știrea asta, pentru că spuneau ei, cumva, că totul pleacă, bineînțeles, de la om. Noi am făcut să fie din ce în ce mai cald. Și au studiat și ghețarea, au studiat și inelele din copaci, au studiat, bineînțeles, și datele meteorologice și au ajuns la concluzia că temperaturile din 2024, evident, maximele de temperatură, cumva sunt la fel, echivalează cu cele de acum 120.000 de ani. Cum o fi fost pe pământ acum 120.000? Eu cred că în București, în Bucureștiul de atunci, tot aglomerat era și în trafic. Cu ce mergeau ei atunci, nu se știe. Aveau roată, n-aveau, nu mai contează, tot aglomerate. Tot erau unii care se înghesuiau. Păi, dă-te, domne, că am fost eu primul. Păi, tu nu vezi, bă, că ai cedează? Tu nu vezi că eu trebuia să trec? Cum, domne, tu, da? Aglomerat era și atunci, pe aici. Pe Calea Victoriei era aglomerat și atunci. Poate era pietonală, nu se știe. Nu, presupun că nu era nici atunci pietonală. Dar oricum interesant. Și dădeau și niște soluții. Bine, bă, mă veți întreba. Și ce să facem acum? Am înțeles, din cauza noastră încălzirea asta nu mai putem să mai respirăm. Ce să facem până la urmă? Ce putem face? Păi dădeau niște soluții oamenii ăștia, evident, mai pregătiți decât noi în domeniul ăsta, și spuneau că ar trebui să ne reorientăm, sau să ne orientăm, de fapt, spre alte surse de electricitate. Și spuneau că o treime din electricitatea de pe pământ poate fi obținută din energia solară sau eoliană. Și că statele, guvernele, ar trebui să marșeze în direcția asta. Acum știi cum e, de fiecare dată când e un subiect din ăsta greu, lumea spune, hai doar, sunt interese mari la mijloc. E, aici chiar cred că sunt interese mari la mijloc. De câte ori n-ați auzit expresia asta? Sunt interese mari la mijloc, domnule, nu putem noi să ne punem. Doamne, nu, dar măcar așa să tragem un semnal de alarmă, totuși putem, pentru că ne afectează modul nostru de a trăi, nivelul de trai. E, apropo de nivelul de trai, domnul George Simion a intrat în forță în campanie și a generat coadă de zeci de persoane în București pentru casele ieftine promise de George Simion. Oamenii au semnat un așa zis contract. Țineți minte că am vorbit noi despre asta și ieri și de mai mult timp. Putem să ne lăudăm, putem, Georgiana, să ne lăudăm și noi un pic? Să fim un pic lipsiți de modestie pentru două secunde? Îmi dai voie? Hai că mă lasă, bine. Am fost printre primii, dacă nu primii, care am vorbit despre mizeria asta de contract pe care o propune George Simion. Spun printre primii că nu urmăresc chiar toate emisiunile de pe TV. Am vorbit când? Acum două săptămâni, chiar trei săptămâni, cred că, când vă spuneam, ăștia vor să ia datele personale. Țineți minte că am arătat aici și poze cu unde bași CNP, unde bași numărul de telefon, nume, prenume sau nume, pronume, cum ar spune unii. Unde bași toate chestiile astea, toate datele personale pe care le ia AUR și le folosește cum vor ei. Că asta e problema. Problema nu e neapărat că le iau, deși și aici e un semn de întrebare. Problema este că le folosesc cum vor ei. Scrie acolo. Ne dai dreptul să facem ce vrem noi. Să le luăm, să le folosim ca semnături, să le facem ce vrem noi, să le vindem, treaba noastră. Le folosim o bază de dată care e mai periculos decât pare la prima vedere lucrul ăsta. Bineînțeles, nu s-a înțepat nimeni.
de la chestia asta, însă domnul Simion tot mergând înainte, tot exersând, tot dând înainte, pedalând pe ideea asta cu apartamentele de 35.000 de euro și cu programul Simion în general, lumea a început să fie mai atentă. Ia bă, ce presupune asta de fapt? Ce ne spune nou aici? E, de la, n-au pornit de la noi, dar noi am fost printre primii care au tras semnalul ăsta de alarmă legat de datele personale. E, s-a deschis un fel de sediu de campanie, nu știu cum să-l numesc, ia uite ce e aici. Ia uite, sute de oameni s-au strâns la acest sediu de la magazinul București, am înțeles că a fost din capitală, dar nu numai în capitală, a fost și în Cluj, la fel, aglomerație, sute de oameni. Ca să se înscrie, să-și dea practic datele personale, repet, e vorba de CNP, nume, prenume, număr de telefon, tot ce trebuie. Către Partidul Aur. De ce ai face asta, nu știu. Acum, nu e de învinuit lumea asta care se adună aici. De ce? Pentru că oamenii se gândesc, băi, au luat o razna prețurile. Ia uite-te cât costă un apartament. Oamenii, am văzut că sunt majoritatea cumva 50 plus din ce am văzut eu așa la ochi. Oamenii se gândesc, băi, e foarte scump un apartament. Mă duc pentru fiul, mă duc pentru copii, mă duc pentru nepoți pe care i-am. N-au unde să stea, se chinuie să plătească o chirie. În București, în Cluj, nu mai zic că sunt chiriile și mai mari decât în București și prețurile la apartamente chiar și mai mari. Se chinuie oamenii ăștia, copiii ăștia, mă duc acolo la Simion, poate cine știe, poate chiar ne dă. Ce strică? Mă duc și mă înscriu acolo. Dacă nu ne dă, dă-l dracul, înjurăm după, da, dacă ne dă. Și după aia regret că n-am fost pe listele alea. Așa gândește lumea. E evident o utopie ce promite domnul Simion și este la limita exșocheriei. Pentru că este evident că... Ia uitați-vă ce este aici. Este evident că nu poate face lucrurile astea. Statul român nu poate, sau se pot face doar cumva într-un regim de tipul Coreea de Nord. De tipul Ceaușescu la noi înainte de 90. Aia da, într-adevăr, se pot face. Dar în România, în ziua de azi, într-o economie și într-o piață liberă, mă rog, din punctul meu de vedere, nu există piață liberă. Există doar ideea de piață liberă. Pentru că în fiecare domeniu sunt câteva mari companii care înghit aproape tot și controlează tot și cumva reglează, între ghilimele, piața și dau tonul. Dar chiar și într-o piață așa, la nivelul la care este în România, este imposibil să faci asta. Este imposibil ca statul român să aibă fondurile necesare pentru a cumpăra pământ, pentru a construi, pentru a trage utilități, tot ce trebuie. Este aproape imposibil. Din punctul meu de vedere, George Simion, exact cum am spus-o de mai multe ori, va veni, va propune un proiect în Parlament. Oricum, în al doilea rând, nici măcar nu ține de președinte ce spune el. Președintele nu poate face lucrul ăsta. Să zicem că îl face Parlamentul, la îndrumarea guvernului, habar n-am. Va propune acolo un proiect din ăsta care nu va trece niciodată pentru că este utopic și va spune, păi vedeți că eu am propus, dar dacă nu se poate, ce să fac? Eu am încercat. În fine, când am văzut aceste cozi, ia uite ce e aici, mi-am adus aminte de Caritas. Mai țineți minte Caritas? Sunteți suficient de în vârstă pentru a ține minte Caritasul? Eu nu l-am prins foarte mult pentru că eram copil la începutul anilor 90 sau în prima jumătate, nici nu mai știu în ce an a fost Caritasul. Cred că în prima jumătate a anilor 90 a fost totuși. Nu mai țin minte foarte bine. Da, știu că era un joc din ăsta de tip piramidal, în care cineva de la Cluj, atenție, de la Cluj a pornit totul, a zis, fiți atenți, români. Da, au răspuns românii. Vreți să faceți bani? O, pe cum să nu? Fiți atenți ce trebuie să faceți. Ce? Veniți la mine, depuneți un leu și peste 3 luni luați 5 lei înapoi. A zis românul de rând. Ce tare! Fiți atenți că mai e o chestie. Dacă îl lăsați și mai mult, nu mai știu exact date, dacă îl lăsați 6 luni, să zicem, luați de 8 ori mai mult. Cum, domnule, eu pun un leu și peste 6 luni iau înapoi 8? Da. S-au îngrămădit românii. Unii au și luat la început, că așa funcționează jocurile astea piramidale. S-au îngrămădit românii, au depus bani cash erau. Ce știa omul de rând venit din comunism, de sub dictatura ceaușistă, imediat după 90, de ideea de joc piramidal? Te informai doar de la televizor și atât. Nu erai acum la un click sau la o apăsare de ecran distanță de absolut orice informație importantă de pe orice colț al globului. Dacă zic colț al globului, să zic lumea, aha, despui că e plat. Nu, domne, e o expresie, na. Și nu era așa atunci. Atunci habar n-aveai. Spunea la televizor, un joc în care, uite ce fac ăștia, dau bani oamenilor. Mai lua interviu la unul, da, domne, eu am câștigat, uite, am pus 10.000 de lei, am luat 30.000 după câteva luni. Mamă, și toată lumea s-a îmbulzit. Evident, când a fost momentul potrivit, jocul s-a prăbușit și oamenii au rămas în aer. Auzi. Deci 3 aprilie 92, îmi spune Georgiana, că a debutat și a rezistat până în 94, când s-a prăbușit. Foarte, foarte mulți români au fost păgubiți. Dacă nu, dumneavoastră, probabil, părinții dumneavoastră cu siguranță știu despre ce este vorba. E, când am văzut cozile astea, fix la asta m-a dus cu gândul. La Caritas, pe vremuri. Pe vremuri, Caritas. E, nu e Caritas, e domnul George Simion. Bine, nici departe nu este. Deci, mai multe persoane au stat la coadă în centrul Bucureștiului să semneze un așa zis contract de înscriere în planul Simion, o promisiune pentru apartamente cu două camere la 35.000 de euro făcută de liderul AUR, George Simion. Știm deja.
era mai promis creșteri salariare și pensii, precum și reduceri de taxe și impozite, deși niciuna dintre acestea nu are legătură cu atribuțiile unui președinte. Exact ce ziceam și noi. Evident că nu au. Mai contează? Crezi că cineva stă să se gândească, bă, dar un președinte poate face asta? Nu, evident. Lumea este captată cumva de aceste promisiuni. E un fel de mită electorală, dar cred că e mai eficientă decât mita electorală pe care o propunea, mai țineți minte, PSD-ul. Mă rog, nu numai PSD-ul, dar ei au inaugurat ideea asta. Se duceau pe la sate, comune, mă rog, în mediul rural și dădeau, domne, din partea PSD, o găleată, o sticlă de ulei, un kilogram de făină, chestii de genul ăsta. Și oamenii ziceau, mamă, uite bă ce ne dă PSD-ul, îi votăm. E, această mită electorală mi se pare chiar mai eficientă, pentru că nici măcar nu te costă nimic. Trebuie doar să dai din gură. Vă dăm salarii, pensii, taxe mai mici, apartamente la 35.000. Domnul Simion, de unde bani, domnule? De unde banii? Adică dacă dumneata crești salariile, crești pensiile, scazi taxele și impozitele, faci apartamente, statul le face, da? La 35.000. Însemnând, repet, cumperi pământ, faci tot ce înseamnă asta. De unde bani? De unde îi luați banii? Asta e singura întrebare. Ca să zicem că se poate face. De unde vin banii? Simion spune că se angajează prin contract să le ofere apartamente ieftine românilor. În fața mai multor simpatizanți, George Simion a declarat că își va da demisia în 6 luni. Oh, interesant. Dacă nu își respectă promisiunea privind apartamentele. Adică, își dă demisia dintr-o funcție pe care nu o ocupă încă. Mi se pare interesant. Adică, normal ar fi fost. Bă, uite, eu sunt, nu știu, undeva, director, președintele țării. Îmi dau demisia dacă nu fac următoarele chestii. Dar stai puțin să ajung de unde să-mi dau demisia. Să ajung în punctul de unde să-mi dau demisia. Nu? Păi, Georgiana zice că nu a specificat de unde își dă demisia. Aici doar că își dă demisia. Poate își dă demisia de la aur. Nee, nu merge așa. Nu merge chiar așa. Nu. Își dă demisia din postul, cum să zic, din funcția de președinte al României. De acolo își dă demisia. Dintr-o funcție pe care încă nu o ocupă. Hai să zicem așa. Deci dacă nu își respectă promisiunea asta cu apartamentele, își va da demisia în 6 luni. Dar aici e o altă idee care totuși... O întrebare, hai să spunem așa, o întrebare care nu-mi dă pace mie. Domnul Simion a spus că va face 1.000.000 de apartamente pe durata a 2 mandate. Deci undeva în 10 ani va face 1.000.000 de apartamente. Cum își dă demisia în 6 luni? Adică el a zis că pe parcursul a 10 ani va face cele 1.000.000 de apartamente. Cum ar putea să-și dea demisia după 6 luni? N-are niciun sens. Adică va spune, stai domne un pic, că eu am zis că în 10 ani, încă n-au, au trecut 10 ani și n-am făcut 1.000.000 de apartamente? Încă n-au trecut, au trecut doar 6 luni. Și atunci cum își dă demisia? Mă rog, eu prost că analizez la modul serios ce spune George Simion. Cred că numai eu pot face asta. În fine, s-au strâns oamenii, e pentru prima oară în ultimii 10 de ani când un candidat își asumă un mandat imperativ, nu cum spune legea, mandat reprezentativ. Deci în afara legii sau cum? Las o dracu de lege, eu mă asum ce vreau eu. Adică îmi asum prin semnătură directă, spune domnul Simion, mă oblig în fața alegătorilor să respect termenele și condițiile oferite în promisiunea electorală pe care o fac. Apartamente la prețuri de producător. Nici măcar de producător, sunt mai mici decât la prețuri de producător. Dacă nu respect termenele și condițiile din acest program, îmi dau demisia în 6 luni. Pe care termene, domnule, că era vorba de 10 ani? Normal că n-aveți cum să vă dați demisia după 6 luni. Conform contractului care este valabil din punct de vedere juridic. Spune domnul Simion. El a mai susținut că noi vrem să investim în piața forței de muncă locală. Vrem să investim în materiale de construcții, din care marea majoritate sunt cumpărate din România. De fapt, cel mai mare avantaj al acestui program, îmi vine să și râd, de construcții de locuințe, este faptul că banii rămân în țară și repornim economia românească. Domne, domnul Simion pare că are soluții la orice. Dacă nu găsesc eu pâine la supermarket, pare că domnul Simion va veni și va spune, stai bă liniștit, dacă sunt eu președinte, o să ai pâine acasă la tine direct. Nicio problemă, stai liniștit. Absolut incredibil. E, și spuneam că atunci când am vorbit noi despre chestia asta, că se iau datele personale și nu mi se pare tocmai ok acum vreo 3 săptămâni, nu prea s-a îmbalat nimeni. E, dar domnul Simion tot apărând, tot spunând, s-au trezit niște oameni care au zis, bă, stai un pic, cât de ok e ce spune domnul Simion? Primul este Alexandru Muraru, domnul Alexandru Muraru, care este de la PNL, dacă nu mă înșel, spune așa, ceea ce face AUR prin așa zisul plan Simion este infracțiune curată. Aoleu. Într-o țară în care instituțiile ar fi funcționat, oricine ar fi atentat la datele personale ale românilor prin înșelăciune, era dus la audieri. Da, domne, noi am spus asta, să știți, domnul Muraru. Noi am spus aici asta printre primii. S-a râs și s-a glumit pe seama promisiunilor lui Simion, dar gluma se îngroașă când îți lași datele personale pe mâna unui partid care face jocurile Federației Ruse. De acord. Total de acord. Cât despre efectele economice devastatoare ale planului Simion, nici nu e cazul să vorbim acum, pentru că așa ceva nu va fi vreodată posibil într-o economie de piață liberă.
Am zis și noi, domnule, dar noi, eu nu suntem specialiști. Am zis așa și noi, să ne aflăm în treabă. Iar statul nu are resursele financiare și nici terenurile proprietatea statului pentru o asemenea aberație decât dacă ne întoarcem la colectivizare. Practic, ceea ce am spus și noi mai devreme, domnule, e aproape imposibil de realizat. Repet, și domnul Simion știe că lucrul ăsta este imposibil. Nu-l interesează. Dânsul are două mari obiective cu aceste promisiuni, cu această mită electorală, că îmi permit să o numesc așa. Unu, voturile, evident, pentru că vor fi oameni, cum am spus mai devreme, care zic, aoleo, doamne, cât costă un apartament, mă duc, bă, și mă înscriu. Și doi, obținerea de date personale, care, repet, este mai importantă decât pare la prima vedere. Domnul Muraru nu a fost singurul care a avut o reacție. Din partea Reper avem, iată, o altă reacție. Cer parchetului general să se sesizeze din oficiu în cazul contractului lui Simion. Este șocant cum autoritățile române, împreună cu o țară întreagă, nu ne include și pe noi, doamnă, aici. Nu ne include și pe noi. Împreună cu o țară întreagă, asistă impasibile la cea mai mare scrocherie post-Caritas, iată că cineva a mai făcut asocierea cu Caritas, pe care o ridică la rang de artă un extremist cu aspirații prezidențiale. El invită românii să semneze împreună un contract prin care, din ipotetica funcție de președinte al României, le oferă locuințe de 35.000 de euro, le refinanțează credite și le rezolvă multe griji ale vieții, a declarat Ramona Strugariu sau Strugariu, nu știu exact cum se pune accentul, copreședintă Reper. Simion colectează ilegal datele personale ale românilor, inclusiv CNP-ul și alte informații sensibile, în numele unei minciuni ordinare. Domne, de acord. Total de acord. Așa este. Sunt curios dacă se va sesiza cineva. Ca să se sesizeze miliția, să ne spună miliția ce ne-a pus nou aici, practic. Nu știu dacă se va sesiza cineva, dar o să vedem. Sunt curios. Subiectul ăsta m-a captat încă de la început, vă spuneam mai devreme, așa că să-l urmărim. Domnul Simion nu scapă de lupa noastră aici. O să-l ținem sub observație, mai ales că văd că, uite, începe cu niște adunări așa de amploare. Sute de oameni, poate vor fi mii, cine știe. Asta a fost în orașele mai mari, București, Cluj, dar poate cine știe. În orașele mai mici o să fie o emulație poate chiar și mai mare. Nu poți ști. Nu poți ști. Ce, George, n-am te-am auzit. A fost abia prima zi, exact, poate, uite, văd oamenii aici, mă duc și eu, de ce nu? De ce nu? Dar, de la domnul George Simion trecem într-o trecere extrem de lină, insesizabilă, practic, către nicio zi fără preferata noastră, doamna Șoșoacă. Ai, bă, doctore, ce mai făcut, bă, și acum? Azi, domne, să vedeți. A luat cuvântul din nou în Parlamentul European și a declarat următoarele. Haideți că avem un video, să urmărim pe doamna Șoșoacă. Sincer, mă uitam aici, cred că ne pregătim de război și vă spune un reprezentant al unei țări care are graniță cu Ucraina și care a avut ocupație sovietică zeci de ani. Și vă spun că din punctul de vedere al românilor nu este acceptabil nimic din ceea ce se vorbește aici. În loc să alocați atâția bani pentru înarmare, părerea mea este că ar trebui să alocați timp și bani pentru pace. Pacea nu se face cu înarmare, și înarmarea și consolidarea industriei de armament înseamnă și trimiterea de oameni la moarte. Și aș vrea să vă întreb pe toți, ați vorbit cu cetățenii statelor pe care îi reprezentați dacă sunt de acord să moară pentru acest război care, cu tot respectul, ține din 2014. Din 2014, Ucraina și Federația Rusă se bat pe niște teritorii. Este vorba de chestiuni istorice, este vorba de pactul Ribbentrop-Molotov și așa mai departe, n-am să intru în aceste lucruri. Dar, de exemplu, în România, cât să ne mai putem împrumuta când 70% din români trăiesc în sărăcie, iar 30% trăiesc sub pragul sărăciei? România nu se mai poate împrumuta. Nu mai avem industrie, nu mai avem agricultură, fermierii au fost falimentați de către exportul acesta de cereale al Ucrainei, care cu tot respectul nu respectă nici o dispoziție legală a Uniunii Europene. Șoferii ucraineni umblă cum vor, sunt beți, ne-au omorât destui oameni pe străzile, pe străzile din România. Cred că ar trebui să vă aplecați și să ne aplecăm cu toții către pace. În România, pentru această industrie și pentru intrarea în război, să știți că trebuie făcut referendum conform legislației și sunt avocat și vă spun că avem mari probleme, iar peste 90% din populația României se opune înarmării României și cheltuirii acestor bani pe înarmare. Și aș vrea să vă întreb, aici este comisie, imediat, aici este comisie de înarmare sau comisie de industrie? Ce faceți cu celelalte industrii care au falimentat? Cu IMM-urile care au falimentat, mai ales după această pandemie de COVID, care a distrus toată economia tuturor statelor, nu numai a României.
în acest context, dacă vă este frică de Putin să negociați pacea, mie nu mi-e frică, vă pot reprezenta Uniunea pentru încheierea păcii. Mulțumesc! Da. Ce spune doamna Șoșoacă? A vorbit doamna Șoșoacă, dar a rupt în două. A fost un pic mai calmă, așa în exprimare, nu neapărat, dar așa fizic. Adică n-a mai scos, țineți minte, sacul de gunoi, icoana, nu, a fost un pic mai relaxată. Dar și Bodnița, într-adevăr, nici Bodnița n-a mai scos-o. Dar a spus, a fost destul de virulentă în declarații măcar. Le luăm așa pe rând, repede. Sincer, am crezut, ascultându-vă pe toți, că mă aflu în Parlamentul Ucrainei. E de ce a luat tare din prima pe aia. Niciun caz în Parlamentul European. Și sincer, mă uitam aici, cred că ne pregătim de război. Doamnă, nu neapărat că se pregătesc de război, dar în momentul în care o, nu știu, o forță nucleară, așa cum este Federația Rusă, atacă o altă țară, credeți că celelalte țări vor sta cu mâna în sân și vor zice, a, da, nu e nicio problemă, lasă-i pe aia acolo, că nu vor face nimic. Eu și se gândesc, bă, stai un pic să ne pregătim, ce facem, cum acționăm, că nu putem sta așa la modul, eu știu ce face Rusia acolo, e treaba lor. Nu, nu e chiar așa, probabil așa ați vrea dumneavoastră să se întâmple lucrurile, dar nu se întâmplă chiar așa. Așa, și vă spune un reprezentant al unei țări care are graniță cu Ucraina, se referă la România, evident, și care a avut ocupație sovietică zeci de ani. Ocupație sovietică zeci de ani România? Nu cred, totuși. Care zeci de ani? Se referă probabil la finalul celui de-al doilea război mondial, nu? Când Armata Roșie a rămas aici o perioadă, dar cred că au fost vreo 15 ani. Nu cred că 20 de ani. Dar mă rog, doamna Șoșoacă bagă de la dânsa. 50 de ani a fost ocupată. A fost sub ocupație sovietică. Mă rog, a încurcat matematica, probabil nu e punctul dânsei forte. Și vă spun că, din punctul de vedere al românilor, nu este acceptabil nimic din ceea ce se vorbește aici. În loc să alocați atâția bani pentru înarmare, părerea mea este că ar trebui să alocați timp și bani pentru pace. Vă e cunoscut discursul de pace? De la domnul Donald Trump, de la domnul Simion, acum doamna Șoșoacă, o să vedeți că și prin Ungaria se discută cam în aceeași zonă. Mă rog, oamenii care sunt pro-Federația Rusă, pro-Putin, practic. Vor neapărat pace. Am spus-o și ieri și o repet. De ce vor ei pace? Pentru că asta este narativa Rusiei. Pentru că în momentul de față, pacea nu se poate încheia decât dacă Ucraina cedează teritoriile. Altfel nu există pace. Rusia nu va fi convinsă să încheie acest război decât în momentul în care vor primi, sau va primi Rusia, ceea ce își dorește. Teritoriile respective de care se tot vorbește în ultima vreme. Ucraina, deocamdată, din câte am văzut, nu este dispusă. Deși am văzut o știre care spunea că o treime, poate vorbim mâine despre ea, că nu am pregătit acum, o treime dintre ucrainieni ar dori pace. Se poartă o știre interesantă, poate o abordăm totuși cu altă ocazie. Ce mai zice doamna Șoșoacă? Ia! Pacea nu se face cu înarmare. Să știți că uneori se face și cu înarmare. Vede adversarul că ești înarmat, că ești puternic, că ai putea să-i pui probleme și atunci zice, bine bă, hai să facem o pace, că nu-mi convine să mă bat cu tine. Păi așa, dacă ești în fundul gol, cum se zice, ce faci? Vine la voi, de ce să fac pace cu tine când pot să te bat să iau eu tot? Așa vede, uite bă, stai puțin, că așa stau înarmat, se pregătesc, nu stau așa, cum am zis, cu mâinile în sân. E, păi poate atunci ar fi mai bine să ne potolim și noi, să încheiem un armistițiu ceva. Nu poți să știi. Iar înarmarea, nu prin înarmare și consolidarea industriei de armament. Înseamnă și trimiterea de oameni la moarte. Și așa o să vă întreb pe toți. Ați vorbit cu cetățenii statelor pe care îi reprezentați dacă sunt de acord să moară pentru acest război care, cu tot respectul, ține din 2014? Nu ține din 2014. Știu la ce se referă doamna Șoșoacă, dar nu ține din 2014. Iar stați puțin, că deocamdată n-a intrat nimeni în război. A intrat vreo țară în mod oficial în război alături de Ucraina? Da, s-au trimis arme în Ucraina, dar nu s-au trimis arme de respingere a Rusiei, de atac. S-au trimis arme de apărare. Adică am trimis către Ucraina, bine, noi, SUA, că SUA reprezintă NATO. Restul sunt așa și pe acolo, ca și noi de altfel. Au trimis în Ucraina cumva arme, sisteme de apărare, nu neapărat de atac. Adică n-au zis, bă, duceți-vă peste aia și trimiteți înapoi în Moscova. Nu, s-au apărat până acum. Deci n-a intrat nimeni în război în mod oficial, să fim sinceri. Din 2014, Ucraina și Federația Rusă se bat pe niște teritorii. Este vorba de chestiuni istorice. Este vorba de pacturi precum Ribbentrop-Molotov și așa mai departe. N-am să intru în aceste lucruri. Bine, doamnă. Dar, de exemplu, în România, cât să ne mai putem împrumuta când 70% dintre români trăiesc în sărăcie, iar 30% sub pragul sărăciei? Deci, practic, 100% din populația României trăiește în sărăcie. 70% în sărăcie și 30% sub pragul sărăciei. Nu este nimeni, nu e niciun milionar în România, în euro, cum Gigi Becali, Ion Țiriac. 100% dintre români trăiesc fie în sărăcie, fie sub pragul sărăciei? Ok. România nu se mai poate împrumuta. Nu mai avem industrie, nu mai avem agricultură. Apropo, asta este altă prostie. Asta este altă utopie, asta e alt mit, că România nu mai are industrie și nu mai are agricultură.
Se exportă, România exportă mai mult acum decât pe vremea lui Ceaușescu, să știți. Uitați-vă la cifre, dacă nu. Plus că atunci se exporta numai materie primă foarte, foarte proastă, nu produsul finit în sine. Deci cumva pedalam în gol, într-o industrie învechită și ineficientă. Dar așa am rămas noi cu ideea că era grânarul Europei, exportăm mai mult grâu acum decât atunci, să știți. Asta doar așa, ca mică idee. Fermierii au fost falimentați de către exportul acesta de cereale al Ucrainei, care cu tot respectul nu respectă, nicio dispoziție legală a Uniunii Europene. Șoferii Ucrainei, că aici voiam să ajung, șoferii Ucrainei umblă cum vor. Păi cum ar trebui să umble? În lesă, că nu înțeleg. Cum? Șoferii Ucrainei umblă cum vor. Dacă sunt șoferi, presupun că sunt cu mașina umblă sau cum? Sunt beți. Toți ne-au omorât destui oameni pe străzile din România. Dom'le, șoferii ucraineni au omorât destui oameni pe străzile din România? Adică există o sursă? Acum, bineînțeles, la Mașoșoacă că va putea veni să ne prezinte, uite, domne, 2, 3, 5 cazuri în care ăia nu știu ce au făcut. Dar asta înseamnă că toți șoferii, că dânsa așa spune, șoferii ucrainieni umblă pe străzi și ne omoară oamenii. Adică, bine, domnul Mașoșoacă, cred că ar trebui să vă plecați, să ne aplecăm cu toții către pace. În România, pentru această industrie și pentru intrarea în război, să știți că trebuie făcut un referendum. Nu te bagă, doamnă, nimeni în război. Stai liniștită. Și sunt avocat. Și vă spun că avem mari probleme, iar peste 90% din populația României se opune înarmării României și cheltuirii acestor bani pe înarmare. Sursa? Dacă ne poate da și sursa, doamna Șoșoacă, aș fi foarte fericit. Adică în momentul în care arunci cu niște procente, gen 100% din România trăiește în sărăcie sau sub pragul sărăciei, ar fi bine să vii și cu un studiu, nu? Uite, domne, am făcut acest studiu care spune asta. 90% din populația României se opune înarmării României și cheltuirii acestor bani pe înarmare. Care bani? Care bani? Care este suma? Veniți cu un studiu, uite, am întrebat 100 de români, vorba emisiunii, și mi-au spus. Domnul să aruncă niște procente aiurea, pe ce, o verifică cineva? Numai eu stau aici și citesc ce spune. Și aș vrea să vă întreb, aici este comisie de înarmare sau comisie de industrie? Ce facem cu celelalte industrii care au falimentat, cu IMM-urile care au falimentat, mai ales după această pandemie de COVID, care a distrus toată economia tuturor statelor, nu numai a României? Care pandemie de COVID, doamnă? Păi nu spuneați că nu există pandemie, că nu există COVID? Cum? Sau folosiți acest lucru când vă convine, îl folosiți, când nu vă convine, nu-l mai folosiți. Păi n-ați militat dumneavoastră împotriva COVID-ului, că nu există, că e o manipulare, că uite, sacii ăia cu oameni decedați sunt goi, că uite ce fac, că nu ne lasă, că nu ne, nu știu, ne îngrădesc drepturile omului, tot felul de chestii, care v-au făcut celebră până la urmă în perioada pandemiei, să nu uităm. Acum există pandemie de COVID care a afectat? Sau e o manipulare și asta? Incredibil! În acest context, dacă vă este frică de Putin să negociați pacea, mie nu mi-e frică. Bravo mie că pot! Mai țineți minte? Vă pot reprezenta Uniunea pentru încheierea păcii. Mulțumesc! Deci la final a zis, și știți ceva? Vreau să mă autopropun ca negociator cu domnul Putin pentru pace. Cum ar fi ca ăia chiar să zică, uite domnule, la asta nu ne-am gândit, într-adevăr. Nu ne-am gândit, noi voiam să negociem o pace cu Putin, dar nu aveam pe cine să trimitem. Asta era. Nu aveam experți în negociere, nu aveam experți în tactici din astea de negocieri, de habar n-am ce se folosesc acolo. Acum când ne-ați propus dumneavoastră, da, vă vom trimite pe dumneavoastră. Să o vezi pe Diana Șoșoacă la întâlnire cu Putin. Hello, mister. În ce limbă vorbesc? Cred că doamna Șoșoacă vorbește rusa totuși. Așezați-vă acolo, domnule, hai să facem pace. Stăm acum să ne batem, să ne certăm. Cum ar negocia doamna Șoșoacă cu domnul Putin? Mamă, ce s-ar mai lăuda? Bine, dânsa în capul ei, oricum. Oricum ne-a scăpat dânsa și de COVID în capul ei. Ne-a scăpat de toate. Datorită ei am ieșit din pandemia de COVID, nu știu dacă știți, pe care o nega inițial. Dacă ne mai scapă și de războiul din Ucraina, oricum va spune că ne-a scăpat. La un moment dat se va încheia războiul ăsta, într-un fel sau altul. Nu poate să-ți țină 5.000 de ani. La un moment dat se va încheia, vă dați seama, mai ales dacă este domnul Trump, dânsul marșează de asemenea către pace, va pune niște condiții Ucrainei, nu știu dacă se mai putea continua războiul în momentul în care va ieși domnul Putin, domnul Trump președinte, pentru că el spune că va rezolva. E, și va spune doamna Șoșoacă, vă spun de acum, să nu încerc că nu v-am zis. De acum vă spun că doamna Șoșoacă va veni și va spune, v-am scăpat de război, domne. Păi dacă nu ziceam eu de pace, de asta se mai făcea pacea vreodată? Niciodată. Interesant, oricum, interesant. Discursul doamnei Șoșoacă. Bine, dar discursul doamnei Șoșoacă nu e departe de discursul Ungariei, că am vorbit despre asta. Și anume, UE, mi s-a părut interesant, UE retrage Ungariei rolul de gazdă a unei reuniuni a miniștrilor europeni de externe din cauza poziției față de războiul din Ucraina. Tot mai multe voci se intensifică, dacă vedeți. Tot mai multe voci, domne, hai că să pace, dați-le teritoriile rușilor, faceți ceva, că mor oamenii acolo. Ceea ce, ok, ca discurs, e corect, mor oamenii acolo. Ce e de preferat, să moară oameni sau să nu moară oameni? Dacă pui problema așa, bineînțeles, să nu moară oameni. Să se încheie cumva acel conflict. Dar cred că până la urmă, cei mai afectați ar trebui să decidă. Și anume, populația Ucrainei.
domne, le dăm teritoriile sau stăm în continuare sub asediu. Dacă lumea zice, bă, luptăm în continuare, ok. Dacă lumea zice, bă, le dăm, dă-i dracu, numai să scăpăm odată de teroarea asta, nu știu, cred că acolo e cheia, din punctul meu de vedere. Indiferent ce vorbim noi, ce vorbesc, că ea, până la urmă, acolo se decide. Sau ar trebui să se decidă. Cel mai înalt diplomat al Uniunii Europene, Josep Borrell, a retras luni Ungariei rolul de gazdă a unei reuniuni a miniștrilor de externe ai UE. Mă rog, nu era ceva foarte important. Cumva consiliul ăsta, reunirea asta în sine era importantă, dar faptul că s-a retras organizarea nu e mare șmecherie. Dar așa, ca simbol, reprezintă ceva. Le-a bătut un pic obrazul. Ungaria face de mult chestii proruse. Într-un semn de furie generalizată în bloc față de deschiderile Budapestei către Rusia cu privire la războiul din Ucraina, scrie Reuters. Borrell a declarat că reunirea planificată pentru Budapesta la finalul lunii august va avea loc acum la Bruxelles, după ce premierul ungar Viktor Orban a vizitat Moscova și Beijing fără sprijinul UE, iar guvernul său a catalogat politica UE drept pro-război. Repet, e în aceeași zonă pe care am ascultat-o și mai devreme la doamna Șoșoacă, de asta am decis cumva să lipesc aceste două știri. Viktor Orban este cumva peste doamna Șoșoacă, mult peste doamna Șoșoacă, chiar și peste domnul Simion la noi. De ce? Pentru că este premierul Ungariei. Adică are totuși o forță, are o putere. Nu e un simplu europarlamentar, nu e un simplu șef de partid care candidează la președinție. Nu, este totuși premierul Ungariei de mult timp și va fi probabil în continuare. Și atunci UE nu poate să-i facă, ce poate să-i facă mare? O chestie de genul ăsta, să-l jeneze, să-l șicaneze un pic, să transmită niște semnale. Mai mult nu prea are ce să-i facă. Uite, trebuie să transmitem un semnal, chiar dacă este un semnal simbolic, a declarat Borrell reporterilor de la Bruxelles. A, de-aia nu mai pot ăia, ăia au interesele lor. A, s-a dus în China, s-a dus la Moscova, aia e nicio treabă. Lasă-mă, ce-mi trebuie mie, accept UE să mă duc unde vreau eu pe pământul ăsta. Mă duc, vorbesc cu cine vreau, fac ce vreau, practic. Le-a zis Orban, care știm din start că n-are nicio treabă cu UE, nu-l interesează. Orban și-a început auto-intitulata misiune de pace. Nu ne vedeți că nu sunt numai la noi misionarii păcii. Sunt în mai multe locuri. Uite și domnul Orban la fel. Bă, vreți, nu vreți? Eu încep negocierile pentru pace. Stai, domnule, că nu funcționează așa. În primul rând, nu ești implicat. N-ai ce să discuți acolo. Mă duc eu, domne, și voi fi misionarul păcii pe acest pământ. Voi fi omul care aduce pacea. Viktor Orban. Care a inclus o vizită la candidatul republican la președinția SUA, Donald Trump, la doar câteva zile după ce Ungaria a preluat președinția rotativă a UE la 1 iulie. La reuniunea de luni, mulți miniștri de externe și-au exprimat condamnarea fermă a Budapestei direct către omologul său maghiar, Peter Siriarto, cred că i-am făcut numele varză, dar nu mai contează, potrivit oficialilor. Mă rog, știrea asta era că UE i-a bătut un pic. Putem spune că i-a dat o palmă domnului Viktor Orban? Nu, e prea mult. I-a dat un bobârnac. I-a dat un bobârnac. Adică în situația respectivă, nu cred că l-afectează absolut deloc pe domnul Orban sau Ungaria în sine, acest mic bobârnac din partea UE. Nu. E, uite, ca să vedeți cât de mult îi afectează, un înalt oficial ungur prezent la băile Tușnat îl imită pe Donald Trump și a lipit un autocolant pe ureche. Cum, domne, la noi? Cred că avem și noi poza. Domne, la noi, în România, la băile Tușnat? Da. Ia uitați-l. Îl avem aici în poză. Și a lipit un autocolant cumva cu steagul Ungariei, din câte văd, pentru a-și arăta cumva, cred că, solidaritatea cu Donald Trump, din moment ce Ungaria, tocmai Viktor Orban, tocmai a făcut o vizită acolo, nu? Zsolt Nemet, îl cheamă, președintele Comisiei de Politică Externă a Parlamentului de la Budapesta, a apărut miercuri la Universitatea de Vară de la Băile Tușnad, cum dune la noi, acilișea? Da, cu un autocolant pe urechea dreaptă, transmite portalul Telex. Zsolt Nemet l-a imitat astfel pe Donald Trump, fostul președinte american, care a fost ținta unei tentative de asasinat, știm asta, la un meeting electoral. Liderii Fidesz, nu știu exact cum se pronunță, cred că așa, sau Fidesz, partidul de guvernământ din Ungaria, îl sprijină public pe Donald Trump și se află în relații reci cu administrația Biden. Păi mă, relațiile reci nu mai durează foarte, foarte mult, pentru că deja nu mai are multe zile la președinție, Doamne ferește, domnul Biden. Așa că nu mai e mult. Apropo de Statele Unite și de domnul Biden, de președinția, de alegerile astea, directorul Secret Service a decis să demisioneze pe fondul criticilor după atacul care l-a vizat pe Trump. Aoleu. Kimberly Chittle, directorul Serviciului de Protecție a Demnitarilor Secret Service, a decis să demisioneze după ce a admis un eșec în protejarea lui Donald Trump în cursul tentativei de asasinat din statul Pennsylvania. Eu când v-am spus că ăștia au fost pur și simplu incompetenți, multă lume spune, a, bă, doctore, că nu știi tu ce a fost acolo. Evident că nu știu, nimeni nu știe decât ce implicați, ce a fost sigur 100%. Dar să faci, să organizezi o astfel de tentativă de asasinat, adică să-l lași pe ăla să tragă și tu ca serviciu secret să pici atât de prost, bă, o mai țineți minte pe doamna respectivă care nu nimerea să bage pistolul în teacă?
era acolo lângă mașină, ținea așa și după aia era cu pistolul în mână. Proteja mașina domnului Trump și după aceea a vrut să bage pistolul și nu mai nimerea și a zis, dă-l dracu, nu-l mai bagă, îl țin în mână în continuare. Adică, niște chestii din astea, niște bâlbâieli din astea penibile din punctul meu de vedere. E, uite, șefa a plătit cu postul. Îmi asum întreaga responsabilitate pentru problemele de securitate. În contextul recentelor evenimente, am decis cu întristare să iau decizia dificilă de a demisiona din funcția de director. Verificările din ultima săptămână au fost intense și vor rămâne intense în contextul creșterii ritmului nostru operațional. Pe 13 iulie am eșuat. A fost și zi... Bă, acum am dat seama. A fost zi de 13 atunci? Pe 13 s-a întâmplat? Dom'le, păi da, e clar. Să nu spuneți că a fost și marți, într-o marți. Că dacă a fost și marți, 13 s-a terminat. Este cel mai semnificativ eșec operațional din ultimele decenii, a declarat Kimberly Chittle, deși a semnalat pe fondul criticilor că rămânea persoana potrivită pentru a conduce Secret Service. Cum? Deci a zis în modul următor și ce a zis? A venit și a spus bună ziua. Bună ziua. Îmi dau demisia. A fost un eșec foarte, foarte mare. Cel mai mare eșec din ultimii zeci de ani, din ultimele decenii, practic, din postura de Secret Service. Așa că eu fac un pas în spate, ridic mâna, îmi dau demisia, sunt vinovată, într-adevăr, dar aș fi rămas cea mai potrivită persoană să conduc aici. Cum vine asta? Adică îmi dau demisia, a fost un eșec lamentabil, nu știu cum s-a întâmplat, plec de aici, dar... aș rămâne totuși persoana potrivită să conduc. Dar au zis ăștia, bă, cineva trebuie să plătească. Practic, la ei cumva nu e ca la noi. Adică la noi nu plătește nimeni niciodată. Nu știu când și-a dat ultima dată demisia un politician sau cineva de rang înalt când s-a întâmplat vreo tragedie. Chiar nu mi-amintesc. Nu spun că nu s-a întâmplat. Chiar nu mi-amintesc recent. Se fi întâmplat cineva să spună, da, domne, eu sunt de vină, îmi asum, regret, fac așa un pas în spate. Chiar nu știu. La noi nu se întâmplă lucruri de genul ăsta. La noi e, păi, domne, ce, că n-are nimic. A, e, nu sunt eu de vină. Clasic, nu sunt eu de vină. Rămânem în Statele Unite și doamna Kamala Harris își începe campania pe fondul presiunilor de a demonstra că îl poate învinge pe Trump. La ce se referă? Se referă la modul, doamnă, în primele 20, am vorbit ieri despre bani, mai țineți minte, în primele 24 de ore v-am dat, am strâns 80 sau 90 de milioane de euro. Acum că v-am dat banii, vreau să văd că sunteți și în stare, nu? Adică stați un pic. Ziceți ceva de Trump, băgați-vă în luptă cu el, nu așa la modul, bine că mi-ați dat banii, vă mulțumesc. Sunt mândră că am obținut sprijinul necesar, a se citi, da, pentru a deveni candidatul partidului. Aștept formalizarea nominalizării în curând, e undeva pe 19 august. Acum, principala provocare în contextul mitingului electoral din Wisconsin va fi să convingă alegătorii de rând că poate derula o campanie victorioasă cu doar peste 100 de zile înaintea alegerilor. Este o provocare semnificativă pentru Harris, care trebuie să se prezinte din nou națiunii și să încerce să obțină progrese în sondaje în raport cu Trump. Sarcina va implica ralierea unei coaliții de alegători moderați și progresiști, cea care l-a propulsat pe Biden la Casa Albă acum 4 ani. Și doamna Harris a venit și a spus așa, și scădând a fost și procuror. Și a zis, am avut de a face cu infractori din toate felurile. Oameni care abuzau femei. Bătaie lungă e asta. Autori de fraude asupra clienților. Escroci care au încălcat regulile pentru câștiguri personale. Știu ce fel de om este Donald Trump. Atât. Am încheiat citatul. Practic n-a spus, bă, Donald Trump e așa, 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 a încălcat regulile pentru câștiguri personale. N-a zis. A zis, am avut de a face cu astfel de oameni, îi recunosc foarte ușor. Știu ce tip de om este Donald Trump. Destul de... așa, pe ocolite, pe după vișin. Avem declarațiile? A, avem, da, da, corect, avem video. Haide să o ascultăm. Ia, ia să vedem. And it is so good to be here and be back with so many extraordinary leaders, including my friend, the great governor of Wisconsin, Tony Evers. The path to the White House goes through Wisconsin. It does. And to win in Wisconsin, we are counting on you right here in Milwaukee. And you all helped us win in 2020. And in 2024, we will win again. But Donald Trump wants to take our country backward. He and his extreme Project 2025 agenda will weaken the middle class. Do we want to live in a country of freedom, compassion,
and rule of law, or a country of chaos, fear, and hate. So as Leah told you, before I was elected vice president, before I was elected United States Senator, I was elected Attorney General of the state of California, and I was a courtroom prosecutor before then. And in those roles, I took on perpetrators of all kinds. Predators who abused women, fraudsters who ripped off consumers, cheaters who broke the rules for their own gain. So hear me when I say, I know Donald Trump's type. Da, am ascultat-o pe doamna Harris care ne-a spus în ce trebuie, îl fac praf pe Trump, îl fac varză. În fine, țineți minte că vorbeam apropo de doamna Harris și ieri și vă spuneam, domnule, ce se întâmplă cu banii? Am analizat noi puțin sumele astea care s-au strâns pentru domnul Joe Biden, de la donatori, sumele pentru campanie. Și vă spuneam în felul următor, domne, stați un pic, că aceste sume strânse pentru Joe Biden au și ele niște reguli, n-ar fi cheltuite, nu pot fi cheltuite așa oricum. Se pot reporta către doamna Harris și cineam un articol care spunea, da, domnule, se pot reporta fără probleme, pentru că au fost strânse de la donatori pe numele amândurora, atât pe numele domnului Biden, cât și pe numele doamnei Harris. Și atunci, dacă dânsa va fi oficial primită, nominalizată ca drept candidat, atunci, sigur, va putea să le folosească și dânsa. E, dacă nu va fi dânsa, va trebui să se întoarcă banii la donatori, după aceea aia să-i redea, să-i... complicat. E, însă, pe baza acestei știri pe care am comentat-o ieri, echipa lui Donald Trump a depus plângere împotriva vicepreședintei Kamala Harris pentru că a preluat fondurile de campanie ale lui Joe Biden. Și spun oamenii de acolo, este vorba de ceva mai mult decât cele 90,5 milioane de dolari care au fost trecute de la un candidat la președinție la altul, adică de la vechea campanie a lui Joe Biden la noua campanie, Kamala Harris. Este vorba de bătaia de joc la adresa legilor noastre privind finanțarea campaniei. Candidaților federale este interzis să păstreze contribuțiile pentru alegerile la care nu participă. Acum nu știu, ieri citeam o știre care spunea, da, domnule, n-are nicio problemă, poate pentru că a fost pe numele amândurilor, acum spuneam, acum, uite, republicanii vin și spun, stai, domne, un pic, că nu poate. Și se folosește deja de ele, se pare, nefiind oficial candidat. Deci nu poate, așa că, uite, depunem o plângere. Nu știu cine are dreptate, că nu mă pricep atât de bine, dar urmărim cazul în continuare, nu ne lăsăm și vedem. Vă anunțăm și noi când aflăm. Haideți să luăm un scurt moment de publicitate și revenim imediat. Da, ne-am întors în direct. A avut loc examenul de titularizare. În fiecare an examenul de titularizare vine cu niște cifre care ne îngrozesc. E, la fel s-a întâmplat și anul ăsta. Aproximativ 6.000 de candidați la titularizare au luat sub 5. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nici măcar profesori suplinitori nu mai pot fi dacă ai luat sub 5. Bine, se mai pot face contestații, se mai pot învârti puțin lucrurile, dar cifra rămâne. Nu credeți că din 6.000 mai rămân doar 1.000. Poate mai scad, cine știe, poate mai cresc, n-avem cum să știm, dar oricum 6.000 rămâne cumva bătut în cuie, plus minus. Câte note de 10 au fost? Că au fost și oameni care s-au pregătit. Am și o întrebare, cum să te duci la examenul de titularizare știind că toate știrile vor fi acolo, se vor face tot felul de statistici, de sondaje, de genul ăsta? Cum să te duci acolo în halul ăsta de de ce să te mai duci în primul rând? De ce să te mai duci dacă tu iei sub 5? Știi sigur că vei lua sub 5, pentru că știi că nu te-ai pregătit dacă iei sub 5, asta e evident. Ce rost are să te mai duci? Mai bine nu te mai duci, stai acasă. Ce, crezi că poți să copiezi sau cum? Nu înțeleg. Deci 6.000 de candidați care au dat examenul de titularizare au luat sub nota 5, dar mulți sunt deja suplinitori în școli și nu au găsit nicio altă variantă. Cu toate acestea s-a simțit faptul că foarte mulți tineri au participat la examenul de titularizare pentru că media notelor a crescut în comparație cu anul trecut. 12.000 de candidați, adică 41% din toți participanții, au primit peste 7 și vor fi angajați în învățământ conform știrile ProTV. Adică, dacă ai luat deja peste 7, o să prinzi un post de profesor titular, că de asta e examenul de titularizare. Să nu mai fii suplinitor, să nu mai stai pe acolo, să prinzi și tu un post de titular acolo unde e nevoie. Și e nevoie, o să vedeți. Membrii comisiilor de colectare au fost surprinși de lucrări impecabile. La 1.000 de candidați, 2 au primit nota 10. În total, 74 față de 127 cât au fost anul trecut. Anul trecut au fost mai mulți cu nota de 10, acum doar 74. Bun și ăia! Dacă 6.000 au luat sub 5,
Ne mai mirăm acum că 74 doar au luat 10. Bine că a luat cineva 10. Nu mai avem pretenții și la cifre mari. La catedră nu vor mai ajunge, cum spuneam, cei 6.000 de candidați care au obținut sub nota 5. Sunt multe note între 1,5 și 1,9. Deci nici măcar nota 2. Sunt multe note, nu se spune câte, dar sunt multe, între 1,5 și 1,9 la educație fizică și limba română. Dom'le, nu se poate așa ceva. Cum cineva a luat 1,5 sau, mă rog, între 1,5 și 1,9 la educație fizică, nu s-a ridicat de pe scaun. Cum să te duci la un examen de educație fizică și să iei 1,5? Adică bănuiesc că știi și tu care sunt probele. Bă, mă pun aia să alerg, să fac flotări, să... Habar n-am ce mă pun, să fac ceva mă pun. Mă duc și iau 1,5 la educație fizică și la limba română 1,5, asta că n-ai făcut nimic, practic, nu? Sau 1,9, tot aia e. N-ai făcut absolut nimic. Te duci și nu te pregătești cât de cât. Bine, au fost foarte mulți, de asemenea, prinși încercând să fraudeze examenul, să copieze. Păi, cine mai mirăm că elevii sunt cum sunt când, iată, profesorii sunt cum sunt? Bine, la ce salarii sunt în învățământ și acum au mai crescut, dar toți sunt mici, nici nu mă mir că vin oameni care sunt nepregătiți, pentru că cei care sunt pregătiți se duc și ei la salarii mai mari. Aleg poate alt domeniu. Că în momentul în care dai salarii foarte mici, o să-ți vină oameni nepregătiți, care zic, hai bă, vin aici și dacă găsesc altceva mai bun într-o 2-3 luni, mă mut acolo. Nu? 20 de secunde. Gata. E semnalul că trebuie să ne oprim. Vă mulțumesc mult, doamnelor și domnilor. Ne revedem și mâine de la ora 23. Până atunci, să aveți o noapte liniștită. La revedere!